cerut să mă nasc în lumea aceasta, dar m-am născut. Și acum trebuie să învăț ce înseamnă frigul, înainte să știu vreodată ce înseamnă siguranța. Noaptea, frigul îmi pătrunde în oase. Ziua, mă doare stomacul de foame. 3 zile fără mâncare pot ucide o ființă atât de mică ca mine. Știai asta? Nu știu ce ar trebui să mănânc. Nu știu unde am voie să exist și nu înțeleg de ce a te naște înseamnă să supraviețuiești singur. Mama mea va avea alți pui în curând. Nu a ales ea. Trupul ei doar repetă aceeași poveste. 10, 20, mai multe vieți ca a mea. Frig, foame, frică. Nu pentru că oamenii sunt răi, ci pentru că nimeni nu a oprit la timp acest ciclu. Unii dintre noi au noroc. Cineva observă, cineva oprește. Cuiva îi pasă. O mână caldă, un bol de mâncare, un loc curat unde să dormi. Asta înseamnă salvarea. Sterilizarea înseamnă a opri suferința înainte să înceapă. O singură intervenție poate opri mii de nașteri, care ar fi sfârșit pe străzi, în saci, în tomberoane sau în tăcere. Nu meritam să fiu aruncat, nu meritam să mă nasc doar ca să dispar, iar cei care încă nu s-au născut merită mai mult. Dacă nu poți salva, poți totuși proteja. Dacă nu poți adopta, poți totuși preveni. Susține un centru de sterilizare, susține adăposturi verificate. Chiar și o singură decizie schimbă totul. Pentru cineva mic, pentru cineva fără voce, pentru cineva care nu a cerut niciodată să se nască în frig. Donează astăzi pentru Asociația Centru de Sterilizări Bacău. Ajută-ne să oprim abandonul.